Bună ziua, bine ați venit la Camelia în bucătărie, la prăjituri cu Camelia și bucate gustoase. Astăzi vom face chifle, deci din pâinică și cu morcov. Vedeți? Eu l-am fiert și o să facem așa în formă de bostănel. Și am fiert morcovul și aici am pus 200 deci de morcov cu apă fiartă. Deci am avut doi morcovei, cam de mărime aceasta, și am fiert și am pus morcovii și am completat cu apa de la morcov fiartă. Deci fără sare, fără nimic. Apoi, vom avea nevoie de jumătate de pachetel de drojdie, 25 de grame. Eu deja am la cuptor două chifle, așa ca să nu așteptăm să se facă. Și să începem. Din nou, să spunem toate ingredientele. Deci facem chifle cu morcov. Puteți face și cu bostănel și cu ce doriți. Chiar și cu spanac și cu sfeclă roșie. Așa. Și am fiert doi morcovi în apă, fără sare. Și am pus 200. Deci cei doi morcovi și am completat cu restul de apă de la meu morcov unde am fiert. Deci 200 de grame. Deci cântărim totul în grame. Deci 200 de grame de morcov. 25 de grame de drojdie proaspătă, vedeți? Apoi o linguriță de zahăr. Vom mai avea nevoie și de 50 de grame de unt de un ou. Așa. 60 de ulei de floarea soarelui. Aici am sare, un praf de sare și circa 500 de grame de făină. Vom mai avea nevoie de ou. Eu am pus un ou întreg cu o lingură de lapte și l-am bătut bine, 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 bine. Vom mai avea nevoie de sfoară ca să legăm, vedeți? Eu am spălat-o foarte bine cu apă, cu bicarbonat, am uscat-o cu șervețel foarte bine și apoi am pus-o cu ulei și am stors foarte bine uleiul din ea, vedeți? Așa. Deci desfoară. Ca să facem frunzulițe, eu am aici puțin pe o scobitoare, puțin colorant verde, este opțional ca să ne jucăm și am o formă de frunzuliță, în formă de frunzuliță de vie. Am să dau deoparte aceste ingrediente și ce nu ne trebuie acum. Așa. Și vom avea nevoie de un vas unde o să punem morcovul nostru fiert. Așa. Și am să-l pisez cu această formă de pisat cartofi pentru piure. Și am să iau cu o lingură morcovul de aici, am să-l pun aici. Ia. Nu se vede. Așa. Și pisăm morcovul bine, bine, îl trecem. Chiar și cu o furculiță puteți să-l pisați. A, așa. Și acum să facem aluatul. Deci chifle cu morcov. Așa, și dăm deoparte. Scoatem tot. Punem și zeama. Amestecăm. O să adăugăm și zahărul
Așa, o linguriță sau jumătate. Deci cam o linguriță de zahăr. Punem drojdia. Și amestecăm să se topească drojdia. Adăugăm și ouăl. Și uleiul. Eu le adaug pe toate aproape înainte și apoi amestecăm. Așa. Am să adaug și untul. Untul să fie la temperatura camerei. S-au răsturnat. Așa. Și amestecăm așa bine totul. Acum voi adăuga puțină făină. Sare. Deci cam o linguriță de sare. Așa. Să mai pun puțin. Cam așa. Și amestecăm. Apoi vom frământa totul pe aici, pe masa de lucru. Lăsăm la crescut și apoi facem chiflele noastre. Le dăm formă. Deci au circa 20 de minute la cuptor. Imediat am să le și scot, să le verificăm cu o scobitoare. Între timp noi facem aluatul. Așa. Untul, dacă este moale, se incorporează foarte bine aici. Așa. Și amestecăm și adăugăm făină. O cernem. Așa. Bine ați venit! Și vom mai face o prăjiturică doar din două ingrediente. Așa. Și amestecăm așa bine, vedeți? Așa. Mai adăugăm făină. Dețultul se topește și el aici. Eu am să verific dacă sunt coapte cele de la cuptor. Am să iau o scobitoare imediat. Și dacă scobitoarea iese uscată din chifla noastră, înseamnă că sunt coapte. Am să las puțin așa. Cu scobitoarea.
revenit. Le-am găsit. Așa. Și să verificăm. Așa, să-mi pun o mănușică și să scoatem. Vedeți? Ia uitați-le. Așa o să le facem. Și ia să vedem dacă sunt coapte. Cu o scobitoare încercăm. Sunt coapte. Și acum să le facem pe cese, să vedeți cum facem aluatul. Închidem pentru moment. Așa. Aici avem aluatul nostru. Am să cer puțină făină aici pe masă de lucru. Și o să punem aluatul nostru aici peste. Acum să frământăm, să-l adunăm așa pe tot. Și-l frământăm bine. Deci vor intra circa 500 de grame de făină la aceste chifle și le facem cât de mari dorim. Putem face și una singură, o penică așa în formă de borstan. Și îl frământăm așa bine. Vedeți, este aproape gata. Făina este de ajuns, am să dau deoparte. Și acum frământăm aluatul. Deci făina care este un plus o dau deoparte. Așa. Și să frământăm aluatul nostru. Dacă nu doriți să-l frământați prea mult, îl faceți de seara, îl dați la frigider, îl acoperiți cu folie, a doua zi dimineață îl scoateți, îl luați la frământat să-l încălziți și faceți chiflele cum le fac eu astăzi. Așa, ia uitați, i-a luat-o, vedeți? Așa. Îl puteți lua și îl puteți și bate și îl întoarceți și îl împăturiți. Așa. Îl mai și înfrământăm puțin. Sau puteți face și la robot dacă doriți. Dar așa faceți și gimnastică. Ia uitați, puneți mușchii la muncă, să muncească, așa, și luăm și frământăm așa bine, deci prindem și tragem, prindem și tragem, așa, mai luăm și mai batem puțin și împăturim, așa. Batem și împăturim. Și după ce am frământat bine, îl punem într-un vas acoperit cu folie și îl lăsăm să crească.
După ce l-am frământat bine. Se vede. Am să le pun un prosopel deasupra. Că nouă ne place cu coaja mai moale. Să se aburească puțin. Așa. Și frământăm. Aratul este aproape gata. Așa, să dau mai încoace, că fuge. Așa. Deci îl ținem și îl batem. După cum se vede, aratul nu este nici foarte tare, dar nici foarte moale. Ia uitați-l cum arată, vedeți? Așa. Îl mai frământăm puțin și apoi îl punem la crescut. Eu am deja o bucățică de aluat, am făcut mai devreme. Le-am și copt două, deci vor ieși 4 chifle, aproape de 190-185 de grame fiecare. Așa. Ia uitați aluatul. Și îl împăturim. Și tragem așa de căpețele. Ia uitați. Așa. Și îl împăturim. Eu și la cozonac fac tot la fel. Mă găsiți și pe canalul meu de YouTube, Prăjituri cu Camelia și Bucate Gustoase. Acolo am foarte multe rețete, chiar și pe Facebook mă găsiți. Așa. Și mai împăturim încă puțin și aluatul îl punem la crescut. Ia uitați-l, vedeți? Așa. Eu am aluatul făcut mai devreme. Și am să-l scot. Acesta este gata crescut. Vedeți? Ia uitați-l. Așa. Și am să-l pun pe acesta în loc. Aici. Și la acoperim cu folie. La acoperim așa cu folie. Și lăsăm să-și dubleze volumul. Așa. Și acum, din acest aluat, îmi voi răși două. Am făcut încă două care sunt aici pe aragaz și îl voi împărți. Îmi voi lăsa o bucățică ca să fac două frunzulițe. Așa. O să iau și de aici o bucățică. Așa. Și asta îl împart în două. Și acum, fiecare bucățică o întindem. Și o luăm și o împăturim. Ia uitați, așa. Vedeți? Și am făcut un sol. Și acum luăm și împăturim din nou. Tragem de desubt. Facem așa. Răsucim în podul palmei. Mai strângem așa puțin. Mai răsucim așa puțin. Mai învârtim. Așa. Aceasta este prima. Și acum tot la fel, ia uitați, să fac invers, să se vadă. Deci luăm și apăsăm, luăm și apăsăm, apăsăm așa bine și întoarcem. Și acum întoarcem din nou, ia uitați. Așa. Și acum voi strânge dedesubt și trag și strâng, prind și trag și strâng, răsucesc. Deci prind și strâng de desubt, vedeți? Strângem. Așa, mâinile se apropie, se apropie. Așa.
Și acum, cum v-am spus, am această sfoară. Deci o puteți tăia așa bucățele, deci cât să legați. Am să le pun așa aici. Așa, și am să pun câte 3. Și le așezăm așa. Deci câte 3 o să așezăm. Și o să punem așa aici. Și acum legăm. Nu prea strâns. Și facem așa, nu vedeți că este destul de larg. Așa. Și legăm capetele. Și o avem pe prima. Și acum să o facem și pe a doua. Și să luăm tot așa, tăiem. Vedeți? Tăiem firul. Tăiem firul. Deci din ghemul nostru de sfoară eu am luat, chiar dacă l-am cumpărat și îmi spune că este sterilizat, eu l-am spălat și l-am pus cu apă cu bicarbonat să stea un pic. După aceea l-am stors foarte bine într-un șervețel. Și după ce l-am scurs de toată apa care este, am pus puțin ulei peste și l-am dat prin ulei și tot așa l-am stors într-un șervețel. Și acum punem din nou prima, a doua și a treia. Așa, cam așa. Și punem aluatul nostru și acum închidem. Și legăm și lăsăm la crescut. Vedeți? Așa. Și din aluatul care mi-a rămas, eu am să fac două frunzulițe, dar am să le și colorez. Eu aici mi-am pus puțin verde. Un pic de colorant. Aceasta este opțional, dacă doriți. Dacă nu, lăsați așa. Așa. Și am pus puțin verde pe aluat și acum să-l frământ puțin. Așa în mână. Să facem și 2-3 frunzulițe și 2-3 cârcei. Așa. Amestecăm. Deci colorantul verde este opțional, puteți face pur și simplu așa din fără să colorați. Așa. Amestecăm așa bine. Este colorant în gel. Eu le cumpăr de pe Amazon, dar se găsesc și în magazinele specializate aici în Italia sunt și le găsiți. Găsiți tot ce doriți. Toate formele pentru prăjituri, pentru torturi, pentru checuri, din inox, din hârtie, fel de fel de duiuri. Așa, vedeți? Și colorăm așa. Acum voi presura puțină făină aici pe masa de lucru și voi pune aluatul meu. Am mai dus puțină făină, așa. Și îl voi întinde, îl voi întinde așa cu mână. Aici am o formă, în formă de frunzuliță, vedeți? Și voi tăia 2-3 frunzulițe.
Forma o dăm cu puțină făină, așa, o scuturăm și acum tăiem. Apăs puțin, așa, și acum o scoatem. Ia uitați. Și o așezăm așa aici. Mai tăiem încă una. Așa. Și o scoatem. Și mai dăm forma cu puțină făină. Scuturăm. Mai amestec puțin. Și mai facem o frunzuliță. Și după aceea să facem 2-3 cărceluși. Așa. Punem și tăiem. Apăs puțin, scot și ia uitați frunzulițele ce frumoase sunt. Așa. Și acum cu ce mi-a rămas? Am să iau o bucățică de aluat ca să facem la sfârșit să punem codița și am să fac două bucățele așa și le așez așa aici. Și acum să facem 2-3 cărceluși. Și luăm aluatul nostru și întindem. Îl facem așa mai lung și mai subțire. Așa. Am să rup în două. Așa, și eu am o baghetă cu care se mănâncă la restaurantul chinezesc orezul și sushi. Așa, și acum luăm și am să fac, îl dau și pe acesta cu puțină făină și răsucim și facem așa, ca să facem 2-3 cărcei, ca să ne jucăm puțin dacă dorim, dacă nu, aceasta este opțional. Așa. Și scoatem și o să-i punem așa în tavă. Imediat ne uităm și la așa. Și mai facem încă unul. Ia să mai pun puțină făină ca să se dezlipească. Așa. Așa. Și dăm din nou și să punem în tavă. Așa. Scoatem. Dăm așa prin... Așa. Ia uitați cum vor ieși. Așa, acum vom pune în tavă. Am să-i dau deoparte ca să scoatem sfoara. Imediat le așezăm. Așa. Punem o foaie de hârtie. Așa. Și să așezăm aici, să lăsăm mai întâi la crescut și după aceea punem la cuptor. La 180 am lăsat circa 10 minute și după aceea am dat la 160 și am lăsat încă 10-15 minute. Așa. Le așezăm așa aici. Vedeți? Și lăsăm să crească și apoi o să dăm la cuptor.
acum să ne pregătim aici terenul, să le vedem pe cele coapte. Ia uitați cele coapte, vedeți? Așa. Aici am și frunzulițele, cărcelușii. Ia să le punem așa. Acum vom tăia sfoara, să o scoatem încet, încet. Așa. Să-mi iau un foarte care taie mai bine. Așa. Și să scoatem. Și imediat facem și un dulce din două ingrediente. Așa. Cât crește aluatul. Vedeți? Și scoatem acest fir. O să tragem așa încet, încet. Uitați. Așa. Și încet, încet îl scoatem firul de aici. Așa. Încet, încet. Al doilea și al treilea fir. Așa. Și acum, aici în interior voi pune, deci, codița. O înfingem așa aici. Ia uitați ce frumoasă. Aici avem frunzulițele noastre. Codița. Ia uitați. Să le așez așa. Le așezăm frumos pe masă. Ia să tăiem și acesta. Așa, și acum să scoatem. Ia uitați, vedeți? Scoatem așa firele. Încet, încet. Ia uitați. Vedeți? Chifle cu morcov. Și scoatem așa încet firele de aici. Cu răbdare. Așa. Ia uitați. Sunt moi. Ia uitați ce moi sunt. Așa. Și acum voi pune în mijloc aici. Facem cu coada unei linguri, o găurică. Și punem codița făcută tot din aluat. Ia uitați. Și așezăm așa deasupra când prezentăm un cărceluș. Așa deasupra când prezentăm un cărceluș. Sper să vă placă rețeta.
un cârceluș. Sper să vă placă rețeta. Așa. Și acum să facem puțină ordine și să facem ceva dulce din două ingrediente și cu unul trei o să punem. Așa. Și aici după ce vor crește, așa, vom unge cu gălbenuș și cu albuș și cu lapte. Deci un ou întreg cu lapte ungem. Dar mai întâi așteptăm să crească. Și între timp cât cresc, să le dăm la cuptor, noi o să facem un dulce. Așa. Să fac aici ordine. Aluatul, vedeți cum crește, începe să-și dubleze volumul. Deci când și-a dublat volumul, putem face aceste chifle în formă de bostanel. Ia uitați, o să-și rupem să vă arăt. Una. Sunt moi. Am să-și rup să vă arăt. Ia uitați. Să vedeți cât sunt de moi. Încă sunt călduțe. Ia uitați. Pâinică cu morcov. Vedeți cât este de moale, uitați. Sunt moi și pufoase și bune. Ia să și gustăm. Vedem cum este. Bune. Am să dau deoparte și să facem un dulce. Așa, rețeta o voi publica după aceea și pe canalul meu de YouTube și pe pagina de Facebook, prăjituri cu camele și bucate gustoase. Au același nume. Așa. Și acum să facem un dulce. Și să facem ordine aici. Și voi avea nevoie de o banană, 100 de grame de ciocolată și dacă dorim putem adăuga și puțină nucă măcinată. Eu am măcinat aici cam două linguri de nucă, am, nu mai mult. Și o să topim mai întâi, eu am să topesc la microunde sau pe baie de abur, cum vă este mai ușor. Și am să las un minut la microunde ciocolată. Deci 100 de grame de ciocolată, o banană potrivită și cam două linguri de nucă. Mi-am pregătit și o formă, vedeți? O formă și am să pun în această formă din silicon și am să dau la frigider. Deci nu facem, nu facem nimic decât topim ciocolata. Și voi desface banana și o voi mărunți aici în vas. Așa. Și
Și cu furculiță voi apăsa și voi mărunți banana. Și o mărunțim așa bine, bine, bine. Ia să vedem și ciocolata. Să vedem dacă s-a topit. Este aproape gata. Ia uitați, vedeți? Așa. O lăsăm puțin să se topească bine. Și apoi o unim cu banana și cu două linguri de nuci măcinate. Voi pune două linguri de nuci aici peste banană. Așa, cu vârf am să pun una. Două. Atât. Este de ajuns. Amestecăm. Și apoi unim ciocolata. Și unim ciocolata, mai întâi să se topească bine. Așa. Că nu s-a topit. Vedeți ciocolata topită? Așa trebuie să arate. Și acum vom uni banana cu nucă. Și amestecăm așa bine. Și vom umple aceste forme. Una, două, trei, cât ne încape. Dublați cantitățile dacă vreți să faceți mai mult. Așa. Și ce să facem? Am să fac un om de zăpadă și am să pun așa aici. Așa. Am să pun într-o stea. Așa. Și brăduțul. Ne pregătim pentru sărbători. Așa. Mai întâi am să bat așa bine, ca să intre peste tot. Ca să intre peste tot. Să vedem cât ne-a mai rămas. Clopoțel. Și acum voi da la rece. Eu am să-l bag la congelator ca să-l și scoatem. Așa. Și între timp să vedem chiflele noastre. Cum am spus, batem așa puțin. Și am să-l dau puțin la congelator. Așa. Dau la congelator, am să pun pe un aici pe o placă. Așa.
dăm la congelator. Trebuie să lăsăm să crească. Ia să vă arăt cum ungem. Deci cum pensionaj vom unge pe fiecare. Mai întâi lăsăm să crească bine, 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 să-și dubleze aproape volumul. Ați văzut cât de mari ies. Așa trebuie să-i dăm timp aluatului să se facă. Așa. Și o să așteptăm puțin să se facă și dulcele nostru. Și o să așteptăm puțin să se facă și dulcele nostru. Să se întărească. Ia uitați rezultatul. Cum arată. Așa. Toamna cea bogată. Ia uitați cum arată. Vedeți? Este moale și bun. Sunt moi și bune. Și punem această codiță aici. Vedeți? Așa. Tot din aluat făcută. Este un deliciu. Aici lăsăm să crească și să așteptăm puțin să se facă. Și să repetăm ingredientele. Deci am avut 2 morcovi. Vedeți? Cu morcov. Nu cu bostan. Cu morcovel. 2 morcovi potriviți de mari. I-am acoperit cu apă. I-am lăsat să fiarbă. Nu am adăugat sare deloc. Am lăsat să fiarbă. Când s-au muiat, i-am pisat bine, bine, bine. Puteți și cu furculiță sau cum am făcut eu cu acel aparat pentru făcut piure. Și în total, deci morcovul împreună cu apa după ce au fiersă, 200 de grame. Cântărim totul în grame. Apoi am adăugat 25 de grame de drojdie proaspătă. Deci voi scrie în comentarii și ingrediente și tot. O linguriță de zahăr, deci o linguriță rasă, să nu fie plină, plină, așa, 50 de unt, 60 de ulei, un ou și circa 500 de grame de făină a intrat. Deci 400-450, acum depinde cât de uscată este făina. Lăsăm aluatul la crescut, deci îl frământăm bine, bine, vedeți cum crește. Așa, aluatul este acesta, vedeți că a început să crească, când îl lăs să-și dubleze volumul bine, bine și după aceea o să facem restul. Deci, dintr-o compoziție vor ieși 4 chifle așa de această mărime, vedeți, o simplă palmă. Deci, 4 chifle și dacă doriți, faceți și frunzulițe, cârceluși din aluat. Eu am pus puțin verde. Este opțional, dar puteți pune, dacă aveți spanac, să puneți să faceți și cu spanac. Așa, am făcut chiflele, le-am legat, am făcut și cărcei și cu... Și acum așteptăm să crească, crească încă puțin, să-și dubleze volumul aici în tavă, deschidem cuptorul la 180, deci când s-a încălzit bine, băgăm la cuptor, lăsăm 10 minute, deci frunzulițele le scoatem înainte, că sunt mai subțiri și în 10 minute sunt gata, vedeți? S-au copt puțin pe spate. Le scoatem înainte frunzulițele și cârcelușii, ca să nu ardem. Și apoi, după 10 minute, dăm la 160 și lăsăm încă 15 să se facă. Înțepăm cu o scobitoare și ia uitați ce minunăție a ieșit, vedeți? O minunăție de chiflă. Ia să mai și gust. Ia uitați cât este de moale. Vedeți?
Este moale și bună. O să mai și gust o bucățică.